Salut, eu sunt Erica și astăzi voi face un nou videoclip în care vă voi arăta și vom testa în același timp și vom da notă la această aplicație. Higlit Cover Maker. Este o aplicație de editat pentru Instagram, în special pentru poze. Și o să o pun în acest folder, da. Și vom intra la ea, nu este reclamă. Și haideți să începem. Eu am editat deja ceva, dar vreau să vă arăt cum ar merge așa. Deci, intrăm aici și sunt chestiile astea cu imagini. Aici sunt niște imagini, unele sunt cu bani, cele cu stele sunt cu bani. Așa, foarte multe sunt. Noi vom lua una simplă de aici, din primele. Da. Dar sunt și așa. Deci foarte multe, oricum. Ne alegem una. Cheia vă salută ca de obicei. De mult nu vă mai salută, dar da. Și voi lua acesta cu frunză. Ne dă o imagine simplă și așa. Ok, cum s-ar zice. Așa. Și aici sunt foarte multe chestii care poți să le pui pe fundal cu stele, fără stele. Majoritatea sunt fără stele. Și foarte multe și frumoase. Eu o să o aleg pe aceasta și mai avem și aici și altele, uitați. Așa. Eu zic să o luăm pe aceasta. Da, oricum, sunt foarte multe. Uitați și aici acum arată foarte multe din astea. Mă rog, voi dacă vă instalați aplicația, luați ce vreți de aici. Și avem mai multe opțiuni. Aici este cu bani. Noi nu vrem cu bani. Deci se poate și pe free. Aici e din ce vrei tu, gen poze de la tine din galerie. Ok. Și uitați deja cât de bine arată. Cu această chestie puteți să luați așa și editați numai partea asta și puteți să o mutați sau alte chestii. Acum putem să trecem la o ramă. Și avem aici destul de multe rame. Unele sunt, adică toate celelalte sunt cu steluțe, doar asta este liberă. Avem și aceasta care era foarte populară și îmi place. Dați să vă mai arăt. Și mai avem ce am folosit și la celălalt. Acest cerc negru, care este super, deci nu știu, efectiv îmi place foarte mult. Puteți să-l faceți mai mare, mai mic, cum vreți voi. Da. Așa. Mai avem, și acolo este cu shop. Putem să-l facem în ce culoare vrem noi. Eu o să-l fac alb ca să se asorteze. Și aici avem tot cât de mare să-l facem. Da, deci foarte ok. Aici îl rotim. Și aici cât de mult să se vadă. Eu o să pun la maxim. Ok. Cam așa este. Și avem și text, care putem să-l punem, este opțional, adică, na. Eu nu o să scriu chestia asta clar, pentru că vreau să fac un edit pe Instagram și să-l pun. Dar nu vreau să scriu gen nimica și nu vreau să fac așa și doar o să scriu edit ca să vă dau exemple. Aici scrieți la această tastatură aici. Și aici, unde sunt eu și vă arăt aici, așa, avem diferite scrisuri. Așa, foarte multe, de tipar de mână, de ce vreți voi. Uitați, unul aici foarte interesant de mână, nici nu prea se înțelege. Caricatură.
Da, foarte interesante scrisurile astea. Mai avem și paint, să schimbăm culoarea. Foarte multe culori. Uitați. Aici avem ca la aplicațiile acelea, nu știu dacă știți, care le faci text. Aici le faci mai depărtate, cât de depărtate vrei. Aici liniile. Aici, dacă le vrei așa răsturnate, eu să las așa, normal. Și aici dacă vrei într-o parte, care parte vrei, sau pe mijloc. Eu voi lăsa pe mijloc. Mai avem aici și ca să le faci pe margine o chestie așa. Și aici îți alegi culoarea. Eu să pun pe negru ca să se înțeleagă. Și poți să-ți faci culori aici, da? Aici nu știu exact ce este. Da. Și tot culoare să pui. Da. Și asta cât de mare vrei să fie scrisul tău. Și cât de așa, într-o parte vrei să fie și cât de bine să se vadă. Eu să-l pun la maxim. Da, eu acum o să-l scot pentru că v-am zis, vreau să fac un... Uitați de la ce am pornit și la ce am ajuns. Deci, asta este editul meu pentru Instagram. Acum voi apăsa aici, mai sunt ceva funcții pe aici, nu știu exact. Full screen mode și alte chestii. Deci, da. Și, da, să șterg din greșeală, dar oricum, îmi place foarte mult această aplicație și, ce pot să zic, o să-i dau un 9 din 10 pentru că are cam multe chestii cu steluță și nu prea îmi place chestia asta. Uitați, asta este foarte frumoasă și unele așa sunt cu steluță și, na, e trist, e destul de tristă chestia asta. Deci da, îi dau un 9 din 10, v-am spus pentru ce îmi place foarte mult, că nu are reclame și da, 9 din 10. N-am ce să zic. Deci cam acesta a fost videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share și să vă abonați la canalul meu. Eu am fost Erica și noi ne revedem data viitoare cu un nou videoclip. Pa, pa!